De când comentezi tu la mine, tu? Acum te dai pe lângă mine, a? Sau tot tupeu? Tot tupeu? Tot tupeu? Tot tupeu tu? Tot tupeu? Tot tupeu? Hai tu, hai! Săr tu la mine, tu! Săr tu la mine! Săr tu, ți-am zis tu! Am lemnit. Uite mă, care tupeu, mă! Bă, are tupeu, mă! Hai, mă, hai! Hai, tupeu! Hai, tupeu! Dă-i, mă, ți-am zis, mă! Dă-i, mă, ți-am zis, mă! Dă-i, mă, ți-am zis, mă! Dă-i! Uite, mă, că se bate cot la cot cu mine! Hai, mă, hai! Cum asta mea? Gata! Da. N-am mai văd nimic. Nimic acum. No bine, Bogdan. Să știi că se răzbună, frate. Hai când... Mamă, frate, ești tâmpit? Perverse ca pe târgu Ogna. Mașina afară. Unde să dai, uite-i.